Stai! Dă-i drum. Hai, Gugu, gata? Hai, i-am dat drum. Le-a plecat pe unul în pula. Dați-mă unul, că... Ține-mă! Luați mai multe cărți. Alte nu toate cărțile. Hai mă, gata. Aia, pula, pe zi și tu, gata. Păi hai mă, dă-te în pula mea, hai. 3, 2, 1. Au! Hai, Gugu. Hai. Nu e mă nici asta. Stai că dai, dă că dai. Uitați vestimul care dă pedepse înaintea mea. 3, 2, 1, start. Aproape, aproape. Dați-i bă cărțile frumos, ce dracu. Pula în gură. Deci asta chiar a durut. Au! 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 Aoleu! Hai, nu, 3, Agu! 3, 2, 1, gata! Hai mă, yeah! Hai, a prins-o! A prins-o!